Astăzi mă voi juca Among Us. O dau pe doi impostori, pe 39 men, 3 atât de repede. 8 din 10, gata. 10 din 10. Ia, ce acolo, mai banul la verde. Primul meci, l-am dezinstalat. Bine, chiar credeam. Și impostor ăsta vine mai după mine. O să-i speriasem. Uite aici, ce task am? Am la electrical. Am murit unul. 4. M-am întrebat, where? În cafeteria. Eu plecai de acolo. La cine rămasă? Uite-ai. Lasă că găsesc eu. Ce zi? Ăsta Corin, negru, Corin Gerau. Ăsta cum era? Black is safe. O zic skip. N-am pe cine. Așa am dat și skip. Mă cheamă Alexis B. Să căutați și pe TikTok. Alexis B. Să căutați și pe TikTok Alexis B. 353. Am vreo 5 urmăritori. Mi-am făcut contul ieri. Care hack, că acum se spune fix lângă el, dau un primet. Fix lângă spawnează. N-ai mai văzut asta ceva. IB, codul IBTZ OF. Dacă să facem 1000 de abonați pe YouTube, dar cred că nu se va întâmpla până anul chiar. Dar putem până pe 1 ianuarie să facem 500 de urmăritori. Până nu mult. Cred că am început să nu mai cresc deloc. Nu știu de ce. Să mai dau start. Hai să-mi fac și eu cele skin-uri. Pălărie. Dacă vrei, puteți să ziceți în comentarii ce skin să-mi iau. Ce pălărie. Aceasta verde. Îmi place asta. Pe n-am game. Eu zic start, că nu mai pot mai stau. Dacă nu dă start în 10 secunde, eu ies. Start. Dacă nu dă start la 10 secunde, eu ies. Gata, am sfârșit, că m-au ușit pe mine. Ok, eu cum filmez eu 11. Ia poate pe când pot să-mi la doilea meci. N-am noroc. Bine. Norocul e pierdut. Norocul de impostor e pierdut. Prin alte țări. Repede așa. Fuga. Așa. Poate să dau și de un umor pe aici. Mai vede și unul. Zice că sunt eu. E bunii. Asta nu am. Mă uitați pe camere. Este ăsta. Zi-mi eu fric. Eu m-am văzut. Eu. Nu! Pink, îl văzut ăla. Dacă nu-l văzut roșu,
Care s-l văzut, trebuie să-l vadă. Ce prost e rost. Mamă. Păi, n-am mai uitat să ce pasaport. Era roșu. Aici nu fu prost. Asta ăla să-l vadă că fu suspect. Pierdui, poate prea meciul de impostor. Să sperăm. Nu sunt sigur dacă o fi impostor al 3-lea meci. Dacă voi da vreo, nu știu câte meciuri. 18 victoria, pare mă omorâ, cred că se română. Se din România. Pariu. GG. Pentru că ea nu fu, sau el nu fu impostor. O, știam că se poate. Sunt Costa cu ca pasăie. Știam că se poate să fiu și impostor. Ce credeam că e altul. Așa, merg aici, am chilul pregătit. Aha, victoria, răzbunare. Noi merg la camere. Așa. Poate fi ceva aici. Nu. Unde o fi, nu știu. Fiecare dată vedeam o grămadă, acum nu mai văd niciunul. Oh, GG. Deci. Cred că și-o pe cea GG. Și întâi omor pe Victoria ca să mă răzbun pe ea. Omorul. Pe omorul. Și vroiam să dau de ea. Așa. Te caută cineva. La telefonul meu, notificare. Mama. Ce s-au fost episoade, dacă vreți multe episoade, dați like și să... Pa, pa!